Doamnele și domnișoarele din Bacău au fost invitate să sărbătorească 8 martie alături de ansamblul Busuiocul și colaboratorii săi la Teatrul Bacovia. Mesajul de dragoste și admirație, transmis de artiști prin versuri, pe note sau în pași de dans, a fost emoționant și a adus lacrimi în ochii doamnelor de toate vârstele. Și-au dat concursul ansamblul folcloric Busuiocul, clasa de balet a Colegiului de Artă George Apostu, coreografia Simona Baciu, ansamblul coregrafic Fiesta, maestru coregraf Liliana Samoilă. Au contribuit la reușita spectacolului soliștii vocali George Iana Păduraru, Ana Maria Rebegea, Bianca Țâmpu, Nicoleta Lela, Silvia Juverdeanu și Alin Popa. Au mai evoluat soliștii instrumentiști Costel Gogan, Gheorghe Pascal, Costel Babașa, Miruna Rotaru și Alexandra Preser. Spectacolul a fost prezentat de Dana Vrânceanu și Bogdan Matei. Sala teatrului s-a dovedit neîncăpătoare pentru spectatori. Unele doamne au venit chiar însoțite de soț pentru a se bucura împreună de spectacol. Altele și-au oferit în dar bucuria artei după ce au sărbătorit în familie. Am venit pentru spectacol, că am înțeles că este un spectacol de muzică populară și tradițiile românești, ce o mai fi acolo. Și pentru ce viu? Viu pentru că azi e ziua mea. Și cum ați sărbătorit-o până acum? Cu soțul în casă. Acum m-am delectat, mi-am cumpărat o perdea și am zis să viu încă un pic, să văd aici și spectacolul. Dacă o mai fi locuri. Că văd că sala e plină deja. Am auzit că e un spectacol frumos și pentru ziua femeie acum așa. Să vedem noi ce interesa. Cum ați sărbătorit astăzi? Între familii, la văd o prietenă, așa. Veniți în fiecare an la spectacol de ziua noastră sau vă faceți cadou doar anul acesta? A, nu, ăsta am fost, prea am fost până acum, că am fost cam bolnăvioară, cam. Și asta e treaba. Ce vă doriți? E, sănătate, multe și asta. Asta mi-e scopul, sănătate. Astăzi e ziua ta, zi frumoasă ca tine. Ți-am cules chiocei ca să-ți murmure ei cât de mult te iubesc. Poate vei căpăta daruri mai minunate, însă eu, draga mea, n-am decât inima ca să-ți-o dăruiesc.